Bună! M-am hotărât să încep acest vlog. Ia să vedem, este 3:20 joi. Pentru că mi-au venit astăzi coletele de la Bastor și mă gândeam, zic eu, să filmez și dacă filmez, când îl programez, ce fac, cum... Și după aia am zis, nu mai filmez. Și acum am apucat să fac cutiile și zic, hai mă, dar parcă... Zic, hai să încep și filmez un pic așa la daily vlog. Așa că o să întorc camera, vă arăt și mai vorbim ulterior. Asta este ediția de toamnă Selection. Și așa drăguț a fost ambalajul. Ok. Așa. Bineînțeles, aici avem revista asta unde ne povestește despre fiecare produs pe care îl avem în cutiuță. Mai avem niște pliante. Da. Ok. Nesquik Maxi Choco. Cereale integrale. Sunt bune. Avem 3 bucăți. Nu sunt mai multe. Deci avem astea 3 Nesquik. Face bine, mă rog, gustările pentru mine, asta nu. Și fitness, tot așa 3 bucăți. Mai sunt încă 3. Mamă, ce e aici? Ce tare. Deci, astea sunt cu miere și cu... Astea vor fi toate gustărele pentru mine. Apoi mai am aici gerble, chiar îmi plac ăștia, biscuiții ăștia cu castane. Deci sunt mega sățioși. Azi am avut la testat tot așa cu Bastor, dar chiar sunt, cum să zic eu, în mod normal pot să mănânc un pachet de biscuiți fără probleme. Dar pe ăștia, după 2 biscuiți, deja mă simt sătulă, simt că a fost suficient pentru organismul meu, nu știu cum să spun. Și chiar, da, ăștia tot pentru mine vor fi. De fapt, cred că tot ce e aici va fi pentru mine. Așa, dieta merge. Asta am mai mâncat de astea, că luat Dragoș. Bine, cred că tot așa am mai găsit. Dar știu că Dragoș avea pe frigider și mai furam și eu câte unul. Interesant. Avem un ăsta care miroase bine. Un bref. Ia să vedem color catcher. Cred că am o cutie de asta întreagă. Adevărul e că nu prea le folosesc, dar o să încerc să le folosesc. Aici avem balsam. Silan. Drăguț. Ce știu? Șampun. Sealing shampoo. Gliss. Îmi plac astea de la Gliss. Română. Șampun Gliss Splits and Miracle cu un complex ionic și ulei de sâmburi de struguri pentru păr deteriorat și vârfuri despicate. Repară fibrele capilare deteriorate, sigilează vârfurile despicate. Sună bine și asta. Lui ăsta i-a zburat capacul. A avut cutie un accident la transport. Bine că nu s-a spart nimic pe aici. Și aici este la fel. Deci asta este un balsam. Super, să le folosesc amândouă. Apoi un silan big. Cât are? 1 litru? 900 de mililitri. Așa. Și dragostea mea, Persil, Discs, odor. Deci este cu neutralizare de mirosuri, ceva bun. Bun. Da, și asta de lux este foarte, foarte frumoasă. Eu cred că astea o să încerc să decupez. Frunzele astea așa, chestia astea drăguțe, să o pun pe ele să le lipească pe foi, mă rog. Dar ca să avem, adică cred că o să le folosesc la ceva, da.
sunt prea drăguțe. La fel, cărticica, unde mai pun și pe asta. Pliante. Bun. Am un șampon uscat cu efect condiționant. Bun. Ce avem aici? Cremă de mâini de la Blue Lily. Asta e un gel de mâini Biosept cu uleiuri esențiale, antiseptic și igienizant al mâinilor, formulă cu uscare rapidă, catifelare, bun. Chiar mi se pare interesant asta. Eu am niște pastiluțe Biosept, le-am luat eu gen pentru răceală de-astea naturale, doar că dacă n-am răcit, încă le-am, adică eu le-am luat să fie acolo. Aici ce avem? Un ceai negru, ăsta o să fie pentru Dragoș, pentru că eu nu prea, dar este foarte frumoasă cutia asta. Dar Dragoș bea, chiar dimineața a băut ăsta negru. Mai avem un bref, ce bine că eu am 2 WC-uri. Așa. Ia să vedem. Ia uite altceva pentru Dragoș. Astea sunt astea care pui în apă, gen supliment. Sistemul imunitar, bam. Sigur o să-i placă lui astea. Eu nu prea folosesc. Sambucol cu soc negru. Gummies. Aha. Interesant. Astea o să le mănânc eu clar. Iar aici cred că, da, este toată gama cu produse de la ei, soc negru. Întreaga familie. Interesant. Chiar interesant. Bun, mai e ceva? Mai scrie ceva pe acolo. Încă un color catcher. Încă un plic de ăsta de silan. Aici avem un baton din cereale cu calciu marin. Un dulcitor natural. S-ar putea să împar cu el la paste. S-ar putea. Baton din cereale cu magneziu marin. Adică vreau să citesc mai mult despre ele și după aia. Napolitano, cremă de cacao. Bun. Baton din cereale cu cacao. Mamă, câte dulciuri. Baton din cereale cu musli. Deci este wow ce e aici. Napolitane cu cremă de lămâie fără zahăr adăugat. Astea sunt cu smeură. Și o alta cu frișcă și vanilie. Da. Ce mai avem? Cereale. Nu? Petale de cereale cu ciocolată fără gluten. Ia să vedem noi aici puțin la ingrediente. Cereale, orez, zahăr de cacao, lecitină de soia. Na. Adică și pot să nu aibă nici soia. Nu pentru mine, pentru vecinica mea care nu consumă gluten, dar nu poate să consume nici soia și nu, așa că o să le folosim noi. Iar aici sunt niște cred că, biscuiți gen fursecuri, așa că arată foarte bine. Doar ia să vedem când expiră, a 11. Iar acesta este ultimul set de produse, set de călătorie de aici din set. Ups, stai aici. Pachetul conține gel de duș, loțiune de corp, șampon și balsam. Da, balsamul cred că l-am încercat, că mai aveam. Și au și o... L-am desfăcut, l-am scos din ăla așa. Este interesant cu tortița asta.
Și, cum ziceam, șamponul, gel de duș, loțiunea de corp, iar asta este balsamul. Și, da, tot de ăsta, cred tot că de ăsta, nu sunt sigură, dar tot andaluz și tot un balsam, antul ăsta la micuț, că l-am avut la munte, l-am folosit acum. Dar, da, sunt binevenite toate. Și uitați-vă ce este aici. Deci, multe. Acum, hai, dacă tot sunt, pot să mă ridic. Să mă ridic și să continui. Ela doarme, deci cum ziceam, e 3 și ceva, am culcat-o pe la 3. Și, deci, cum ziceam, bum, astea sunt pe aici. Pe aici. Știți că ziceam eu că aș vrea să fac o testare cu sertarele și să pun hainele acolo să văd cum mă descurc într-adevăr. Este mult mai mișto cu hainele în sertar, în ideea că ai deschis sertarul și vezi toate hainele, dar în același timp se cam totolesc și eu nu prea sunt adeptat, sau mă rog, nu prea îmi place să calc. Și o să pun înapoi aici ce am pentru oraș, așa, iar în sertar o să le țin de astea pentru stat în casă. Iar Dragoș deja, de-asta sunt și la el mai puține haine, deci ce haine puține avem, din cauza că le-am dus în dormitor. Faza este că sunt pe jos în dormitor sau în canapea. Așa. Aici este un puzzle pe care l-am început eu de vreo 3 zile, ceaiul meu de astăzi, deci dezastru. Bun. Aici am cumpărături, în sacoșele acestea, în acolo, doar că am mâncat și am zis să strâng masa, după aia filmez și vreau să fac o mică curățenie, nu știu exact, am văzut că am gărgărițe din astea pe sus, așa că trebuie să scot să văd de unde sunt și vai de capul meu, da. Deci astea le-am de făcut, mai am de băgat o mașină. Mai am și aici cumpărături. Am zis să mergem un pic prin Selgros, că acolo am mai multe chestii și zic să mai iau una alta, să mai încerc să... Și zic, băi, mergem acum, mă duc cu Dragoș, că zic e cu mașina și luăm mai multe. Băi, dar am luat mai multe, nu glumă. Nu am, cred că, cumpărat niciodată așa ceva, atât de multe. Ideea e că, nu știu câte drumuri a făcut Dragoș ca să le care. Nu ne-au ajuns pungile, sacoșele care le aveam la noi. Dar o să le aranjez frumos. O să scot din congelator. Vreau să scot tot din congelator, mai bine zis. Și oricum am băgat astea care le-am cumpărat congelate, sunt băgate acolo ca să stea la rece, o să le scot când filmez, după care o să scot tot și o să le pun pe astea jos și adică cumva ca să rulez toate treburile. Sunt nespălată la cap. Ieri am fost un pic afară cu Ela și mi-am dat cu Batist ca să nu mai... Vreau să mă spăl, adică de fapt voiam să mă spăl la seară, dar seara m-am luat cu alte treburi și n-am mai... Mă rog, cu alte treburi, cu puzzle, adică nu. Dar în seara asta trebuie să mă spăl. Acum vreau să mă schimb, că sunt în blugi și... am văzut că mi-a și venit astăzi, deci mare fericire. Nici nu că suntem asta, sunt 23, dar trebuie să mai târziu. Și ce vreau să mai fac? Abar n-am. Ar trebui să fac o cafea în primul rând. Ca să am... Deși sunt destul de energic așa. Dar asta fac. Primul rând cumpărăturile ca să... Ziceam să le aranjez și... Deci fac prima dată congelatorul. Deci cam așa este să mi le pun în ordine. Bun, mă schimb. Am avut impresia că s-a trezit ăla. Mă schimb, îmi fac o cafea, strâng masa, filmez cumpărăturile,
fac congelatorul, apoi fac frigiderul. În ideea că ce e nevoie de frigider nu să le bag acum, vreau să scot tot, să-l spăl, după aia să pun ale. Întâi trip, cred că o să trezească și el, o să mai bag o mașină la spălat, după care o să fac dulapurile. Și de puzzle nu cred că mă mai ating astăzi, pentru că până termin eu asta o să fac întuneric și mi-e mai ușor să lucrez pe timpul zilei. Dar vreau să-l fac și pe ăsta, nici măcar nu m-am uitat că e de la foc care până lucește în întuneric, gen strălucește sau așa, și n-am venit seara să văd dacă într-adevăr face așa sau nu. Dar cred că atât. Cred că atât, mai ales că vă spuneam ceasul este 3:30 acum și să-mi umplu niște sticle cu apă, să uit și florile. Multă treabă am eu, Doamne. Dar cumva gândul meu era, termin toată treaba astăzi, zic și mâine, de mâine încolo mă apuc, filmez daily vlog și zic că o să fie așa lejer, adică dacă nu o să mai am treabă de făcut. Faza este că mai devreme am primit un mesaj pe grupă de părinți de aici, din blog, că cineva are COVID și a zis că a ieșit copilul a ieșit joi afară și a zis care știe că a avut contact cu ei, noi joi eram la munte, adică nu am fost, dar am zis că în cazul în care copiii cu care ne-am jucat noi ulterior, eu știu, au avut contact în ziua respectivă cu Irinuca, să evităm, adică o să stăm o perioadă, nu știu exact, o săptămână ceva, să vedem cum se mișcă apele, pentru că ieri, gen, au aflat de COVID, așa că, mă rog, și cred că ar fi trebuit să spună de ieri, nu astăzi, dar nu mai contează, important este că a spus. Și dacă, nu știu, poate mergem pe undeva pe la plimbare să vedem, Dragoș tocmai a plecat, v-am zis că a plecat? Dragoș tocmai a plecat la Vâlcea, că aveam un balansor aici, de ăsta de copii mici și am zis că el am să mă urcat în el, dar nu mai știu când și din când în când mai bine că copil mic pe la noi și îl folosește. Și am zis, știi ce, du la țară. Scaunul de mașină, pentru că scaunul ăla pe care îl luasem noi, nici nu mai știu când l-am luat, nu avea isofix și nu-i plăcea lui Dragoș că, mă rog, el nu voia să stea în centurile alea, nu voia să le țină pe alea care vin pe umeri și să dea decât prinsă jos aici. Și i-a luat un scaun ăsta, mă rog, cu isofix, nu știu ce, cu care o prinde cu centura de la mașină, pur și simplu pune peste și, mă rog, nu-i place nici asta, dar măcar pe asta o ține. Chiar dacă face figuri, o ține, pe celelalte le băga mâna printre ele, de jos degeaba îi le puneam. Așa că, s-a dus să ducă și pe la țară, mă rog, să-l folosească cumnații. Și zici, o să vină mâine, gen. Zicea că vine mâine dimineață, adică, dar vedem, nu cred că vine chiar de dimineață. Și da, și cam nu am niciun plan, serios. Adică cumva m-am gândit să organizez ca să stau liniștită, că știți că eu nu sunt curățenia mamă, să stau să frec, să la. Problema este că în momentul când se face dezordine, îmi stă pe creier, mă stresează, e ceva ce nu îmi place. Așa că asta o să fac acum. Și cred că ar trebui să tac din gură, să mă apuc de treabă, că acum trezește el și eu nu fac nimic. Nu? Ca de obicei. Așa fac. Zic, mama, am culcat-o pe el, fac nu știu ce, da. Ce fac între timp? Intru puțin pe telefon, mă uit pe Instagram, mă uit pe Facebook, mă uit pe YouTube, după care mă apuc de treabă. În 20 de minute trezește copilul, pentru că eu am stat o oră pe telefon. Da. Ce am făcut mai devreme? Mi-am șters din telefon Facebook-ul și Messenger-ul. Pentru că oricum nu le foloseam foarte des. Sau am avut o perioadă când nu prea le foloseam, după aia am început iar să intru pe Facebook, nu știu ce, și nu-mi convine, așa că le-am șters. Pentru că, spun, nu mi-aduce absolut nimic decât îmi mănâncă timp. Sunt tentată să șterg și Instagram-ul,
pentru că la fel nu mi-aduce absolut nimic, da? Decât că mă uit la altă lume la poze și îmi bag unghia în gât, deci aș prefera să nu mai bag unghia în gât pentru că oricum le-am mari, da? Trebuie să-mi fac și manicura. Așa. Da. Ideea este că m-am uitat, o să dau drumul acum pentru că nu m-am terminat. E o chestie pe Netflix, nu știu exact, câteva zile, habar n-am când a apărut, cred că se numește habar n-am, Dilemă socială, oare? Nu cred. E ceva cu rețelele sociale și spune cât de nocive sunt, gen. Așa că, pam, pam, am omorât câteva. Bine. Ce? Ai văzut multe lucruri? Da. Da? Ai dormit bine? Da. Da? Ai visat ceva? Da. Ce anume? Niște dormit. Niște dormit, ai visat? Da. Bine, mă, bine. Te las să te trezești mai bine, nu? Da. Bine. Și după aia mă ajut și pe mine la treabă? Nu te ajut de treabă. Nu mă ajut la treabă? Da, ce faci? Eu ai jucat să mă dau afară. Bleagă. Da, mami, am spus că nu mai mergem afară, da? Nu, mami, nu mai mergem. Câteva zile, cel puțin, nu mai mergem. Ai găsit ceva? Da, dar cred că nu e săpun. Nu e săpun. E ceva de mâncare? Da. Și vreau să-l mănânc. Vrei să mănânci tu? Da. Ia să vedem. Compoziție. Cu buzici. Ulei de cocos, lapte praf degresat, îndulcitor natural, stevie, zer praf, glicetină de soia. Mami are crema lapte, dar presupun că este și ea fiartă gătită puțin, așa că îți voi da. Da, mănânc? Da. O să mănânc. Să vedem, poate pun mâna pe ea? Pe mami mă chinui să desfac. Oh, și eu mă chinui cu țebu. Am desfăcut puțin. Gata, am desfăcut mai mult. Nu e fiartă. Nu cred ceva nimic. Da, mami, nu e... Îți spun că a fost crema fiartă la un moment dat. Poftim. Nu, te las. Nu-mi plac napolitanele că fac multă mizerie. Oricum trebuie să fac să aspir pe aici. Dar o să duc la bucătărie acum. Da, mami. Că o să băgăm aspirator. Să dăm drumul la bibabap aici, să știi. Nu acum. Mai întâi trebuie să strâng astea de aici. Este bună? Hei tu. Este bună napolitana? Da. Da? Da. Bine, dacă mai vrei, fi la bucătărie să mănânci, da? Oh. Astea le-am pus aici, că pe astea trebuie să le duc în balcon și na, nu putem să mă duc, că dormea Eluța. Am terminat cu Lada și zice, încep să-mi doară spatele și mă pusesem puțin în pat ca să nu stric ceva. Și acum să scot tot ce am pe aici, pentru că am să spăl astea, să le șterg și să pun la loc ce e de pus. Ce
mai am ceva de băgat în congelator. Și anume chestia asta. M-am apucat aseară să fac. Am luat niște piept de porc crud uscat de la Sergiana. Și nu știu, este foarte tare. Și am zis că îl bag aici, îl fac micuț și îl pun într-o pungă la congelator și o să-l folosesc la gătit, la ceva. Și lui ăla nu-i place zgomot. Bam, aici avem niște ciorbică. Da. Lui ăla nu-i plac zgomotele când bag eu blenderul, mă rog, ăla, robotul. Și am zis că termin astăzi toată treaba. Chiar am avut chestiuțe prin frigider. Da. Am, să zicem, mă rog, mai trebuie să mătur și să spăl pe jos. Și ce mai mi-a rămas e să fac ăla acolo unde ziceam eu că gârgărițe, chestii, dar mâine, că nu mai. Acum gata. Am strâns și alea de pe aici. Mai le am pe astea. Dar le duc și pe astea mâine, nu acum. Mi-am făcut și o baie, m-am cremuit. Și acum că este doar 9:30, am zis să vin în dormitor și să mă apuc de haine, pentru că, cum spuneam, Ela a dormit târziu, s-a trezit târziu și o să adoarmă, hai să zicem, pe la măcar 10:30, că nu 11, așa că mă apuc de treburile astea. Am schimbat și libelula. E gata de nani? Nu. Nu ești gata de nani? Nu. De ce? Mai mă joc un pic cu Lego. Da? Hai bine, du-te și mai joacă-te un pic cu Lego. Da, le spunem pa la fete și ne vedem mâine dimineață. Vrei să cânt eu? Da. Ok. Păi uite bagheta aici. Bună dimineața! Cât este ceasul? E 8:30. Eu ciumuche, mami. Da, mami, da. Noi ne-am trezit cred că de vreo oră. Dar am mai... Conto. S-o scot? Trebuie Vrei să să cânt? pot să cânt. Faci filasop. Ce? Să faci filasop. Să fac filasop? Da. Ce este ăla? Un filasop pe care cânt-o. Bine? Am făcut un ceiuț pentru că... Poftim, dragă. L-am adus și pe al meu. Pentru că se lasă cam rece. Adică eu trebuie neapărat să dorm cu mânecă lungă. Dacă dorm cu mânecă scurtă, pe timpul nopții mă iau un frig, mă învelesc, bineînțeles că mă învelesc cu cerceaful, deci trebuie să scot cerceaful, să aduc pătura, dar tot mi-e frig. Îmi e frig și stă frigul ăla cu mine gen toată noaptea. Și trebuie să fac câteva modificări de-astea, adică am stat așa un pic să mă gândesc, în ideea e că nu am pijamale. Deci nu mai am pijamale cu mânecă lungă. Mă rog, am una singură pe care am spălat-o, dar am spălat-o doar pentru că vreau să tai bucățele să folosesc ca hârpe, pentru că și-a pierdut, nu știu, din formă, așa, și mă îmbrac cu ea și mi se ridică pantalonii până la genunchi. Și până la urmă, adică gen nu ține de cald cum aș vrea. Și îmi trebuie pijamale. Ela are. Lui Ela i-am luat 3 pijamăluțe, nu-i așa? Da. Deși aseară nu i-am dat pijamăluță, pentru că, bineînțeles, sunt la spălat. Adică le-am spălat, sunt pe sără. Dacă s-a uscat, trebuie să calc astăzi, mamă, și să calc toate alea, wow, mult. Dar nu contează. Mami, ce faci?
Eu nu Cornele, las să-l iau eu. Dar nu vrei să-ți dau șervețel și să-l sufli? Nu, nu-l suflu. Bine, bagăm deget. O să-ți faci nasul mare. Nu. Ba da, o bagi degetul acolo și o să mărești nasul și o să fie urât. Nasul mare. Nu. Ma, da. Nu. Ma, da. Vreau șervețel. Cum vrei șervețel? Bun. Așa mai merge. Să mai Poftim mergi. șervețel. Am suflat tare. Brav, brav. Așa, ce ziceam? Deci, da, pijamale. Am mai stat de asta, mă gândeam, mamă, cum fac, ce să, adică să fac schimbările astea. După aia Au, mă am... doare burta. Minți? Nu. Ba da, Nu. ba minți. Ba nu. O să beau țai să nu mint. Da. A spus, mă doare burtica, Zi în fiecare zi o doare burtica și am făcut analize să vedem, poate o avea o infecție urinară, o chestie, o ceva, nu, este analizele bine, după aia tot o doare burtica, am făcut ecografie. Nimic. Vreau fotografie a lui tati. Vrei fotografia lui tati? Da, vreau să vină imediat. Sună la telefon, închide butonul. Vrei să-l sunăm pe tati? Da. Mami, e cam de vreme. Nu. Nu? Bine, hai că-l sunăm, da. Îl sunăm pe tati și mai vorbim după aia. Dar ziceam că am făcut un ceai, am făcut un ceai de fructe, am pus puțină miere, mi-am făcut și mie un ceai negru, mi-am pus puțin lapte și până vine Dragoș o să bag niște puzzle. Atât! Atât. Relax, relax, relax. După care restul curățenii gătit, turchele stilete. La micul dejun, mami, păpăm niște ananas? Da. Ok. Hai să păpăm ananas. După ce bei ciucul. Nu, Ba nu da. vreau să iau. Ia gustă. Gustă. Nu pot. Hai, ce Mai bun. târziu. Bine. Da, nu a răspuns tati. O să sunăm pe mama ca să-i treacă cheful de vorbit. Și voiam să vă arăt stadiul în care este puzzle-ul meu acum. Și, mă rog, o să fac și o poză și să vedem la final câte ore mi-a luat. Burtica, mami, mă doare burtica. După 4 ore jumate am un puzzle terminat și absolut nimic altceva în rest făcut. A zis că nu vrea să doarmă, vrea să stea ca la plajă. Este vreo 2:30 și, mă rog, am terminat puzzle-ul la 12 ceva. După aia m-am ocupat de alea de pe living să le duc în balcon. Am făcut ceva de mâncare, am mâncat și acum să duc culc copilașul. Nu, eu mă relaxez la plajă. Tu te relaxezi la plajă? Da. Păi hai, mami, ia, închizi ochișorii? Nu, mă relaxez la plajă. Te rog, dă-mi să mă relaxez la plajă. Păi da, mami, dar nu suntem în pat și este ora noastră de nani. Păi cum adică? Tu faci plajă în loc să faci nani? Fac nani. Nu faci nani? Nu, eu mă relaxez ca la plajă. Bine, dar eu fac nani, da? Da, faci nani, dar nu trebuie să faci nani. Trebuie să te lasezi ca la plajă, cu picioarele așa. Da, mami, dar mie mi-este somn, iar eu vreau să fac nani. Așa că o să te rog să nu mai faci gălăgii, da? Nu. Ba da, nu mai faci gălăgii, o să închid ochii. Așa și o să fac nani, da? Somn ușor. Somn ușor. Am făcut un alt tap aici în casă. Acum am venit să văd dacă rufele sunt ok pentru călcat, dar cred că mai le las până mâine dimineață, pentru că am realizat că este vineri, de fapt, astăzi. că am început eu de joi și am venit cu 2 motive în balcon. Ce faci tu? Vai.
Am aici flămâiul meu. Gata, au murit și roșiile, că nu le-am mai udat nimeni cât am fost în vacanță. Dar am o pungă pe blat cu mini greens de-alea, să le plantez de nu știu câte luni și nu le plantez. Bine, le-am scos de vreo 3 zile, dar de plantat le-am cumpărat de câteva luni. Ieri am luat o pungă de jeleuri de acelgros și această cutiuță este plină, dar o să rămână aici în balcon și din când în când vin și mai iau una, două să-i dau Eluței. I-am dat și astăzi, i-au plăcut, am mâncat și eu. Am venit să iau această sticlă cu lichior, să-mi pun în pahar și să mă pun pe gătit. Să văd cum este. Am zis că nu facem mare lucru astăzi, gen pot să schimb și lingeriile, dar mai târziu. O să-ți fac ceva de mâncare. Ei se uită la Hotel Transilvania. Au luat gen de la 1. Bine, o să zic la 1 și 2, că 3-ul ăsta este pe HBO și este și română, iar 3-ul este pe Netflix și nu este și în română. Iar eu o să mă uit la stăpâninele lor. A venit momentul, deși cred că m-am uitat toată anul ăsta. Cred că da, dar o să... Ce tare sunt cu sticlană, bam! O să mă uit în... Azi mâine la... Na, că știți că e mare lung. Am obiceiul de a mă uita mai întâi la stăpânile lor și ulterior la Hobbitul, deși să spui că după ce au apărut și dacă n-ai văzut sau chiar dacă le-ai văzut, poți să încep cu Hobbitul oare? Na, că ăla e istoria și după aia se întâmplă ce se întâmplă stăpâninelelor, dar... Nu știu... Normal, adică așa ar trebui, dar eu am obiceiul să fac invers. Acum, dacă tot am început, că am văzut vreo 10 minute din stăpâninelelor, asta este. M-am uitat la ceva, nu știu dacă vedeți, ochii mei sunt foarte sensibili, pentru că am băzăit, wow, m-am uitat la Mândrie și Prejudecată, că l-au băgat pe Netflix și am citit și cartea cu vreo câteva luni, prima dată. Nu știu, cumva aveam alte așteptări de la carte, adică mă așteptam să fie ceva wow. A fost frumoasă și filmul a fost sensibil, adică, na. E o altă lume, deci e o altă lume acolo. Chiar dacă nu e fantasy, este o realitate care la un moment dat era realitate, e totuși parcă e altă lume. Dar da, mă duc să gătesc și să mă uit la stăpâninele lor. Da, el îmi cere gem cu fructe. Cred că 2 ore. Și acum zic că e foame. Așa că i-am pus, dar nu, adică voiam să dau mâncare, nu gem. Dar voiam să vă spun că am luat pâinea asta din Selgros. E nașpa rău de tot. Mă rog, nu la gust, ci pur și simplu ca și consistență. Deci cum ai pus mâna pe ea, cum să rupe. E, nu știu, e nașpa rău. Deci să nu luați treaba de asta. Adam! Ce ba da, mami, nu vezi și tu cum se... Scăpăm mai repede de... Deci aici eu doar am scos o felie. Aia de... am pus-o ele și... Oricum, ce face pe aici... E cam dimineața acum. Pentru că aseară am spus că, băi nene, dacă tot, mă rog, mâncat chestii de-astea. Și după aia am zis să fac ceva util în timp ce mă uit la film, așa că mi-am făcut manicură. Doar că mie mi-a foarte mult, deci foarte mult să fac. Cred că 3 ore jumate mi-a luat. Asta pentru că am văzut stăpâninelor 1 și 2. Da? Mă rog, că l-am început mai devreme. Eu am stat cam mult. De obicei eu îmi fac manicura pe la o săptămână jumate, gen, cam așa.
Și acum stau vreo 3 săptămâni. Pentru că a fost chiar atunci cu muntele și nu aveam chef, timp, și doar mi-am dat un strat de culoare peste ce aveam și un de la Top Coat și aia a fost. Și acum, în momentul când am curățat, am pus și eu o soluție, da, am stat cu unghiile și s-a luat decât primul strat. De unde era lucios încolo nu s-a mai... adică unde era iar Top Coat, nu s-a luat. Și m-am pus pe pilit și am pilit foarte, foarte, foarte mult. Am în continuare oja asta care când o bagi la lampa asta albă se strânge așa și pe aici, de exemplu, s-a curățat, adică, mă rog, s-a ridicat, pac, dar am pus stickerul ăla ca să nu mai stau să fac altceva. Și acum este 8 fără 10, în mod normal în 10 minute ar trebui să intre clipul meu de cumpărături, dar nu l-am editat. A sunat alarma la 6 să vin să editez, dar mi-a fost milă să-l deranjez pe Dragoș și m-am dus înapoi lângă el și de-abia acum mă aștept să trezească și el și am venit să editez și o să dureze mult ăsta, adică în mod normal asta de cumpărături nu durează chiar de mult, chiar dacă cum să spun eu, chiar dacă bag prețuri și astea, nu durează cât durează, uite, de exemplu, ăsta cu vacanța, acum Bucegi, așa, mi-a luat vreo 6 ore să-l editez. Pentru că e mult de tăiat, de pus, de dat înapoi, dar astea fiind mai scurte, nu știu, să zic, dacă mi-a 40-50 de minute. Dar cum o să fie mai lung? Pentru că numai la asta, de ce am cumpărat un sele glosar 20 de minute și o să-mi ia mai mult. Așa că poate, nu știu, 9:30 o să intre. Să sperăm. Iar, da, o să-mi fac și o cafea și mă pun pe treabă. Oamenii știa, nu știu ce fac în living pe acolo. Și după ce termin, intru pe curățenie intensiv. Așa. Și apoi vreau să mergem la o plimbare ceva. Am terminat la 9:39, dar din cauza ele e mai mult, pentru că a stat lângă mine aici și a vorbit în continuu. Da. În continuu. Da, și am scris pe aici mai repede. Da, a scris ea pe aici. Și mami acum e fericită. Da, mega fericită sunt, nu-ți poți imagina. Acum, în timp ce editam și treceam prețurile și astea, Deodată. am realizat că au fost destul de scumpe așa pe produs. Parcă știam de până alte părți că sunt mai ieftine. În momentul când le-am luat, deci la unele nici măcar am uitat la preț, sincer să fiu. Am văzut, zic, hai să iau și eu de-astea. Și... Deci cu o dată, nu mi s-a părut deloc ok pe partea asta, adică cam scumpuță treaba. Dar cred că, nu știu, așa mă gândesc că cumpărăturile astea așa mai mari, viitoare, vreau să le fac din Oșan. Dinosari. Oricum, nu, clar, celelalte magazine sunt mai ieftine decât Selgros, clar. În Senglos. În Senglos, da. Senglos. Cât Senglos. Uite-o, Și m-a dus să fac o cafea. Să iau. Și eu fac un ceai.
Vrei un ceai? Da, un ceiu cu un pic de fructe. Bine. Bine. Și după aia facem treabă, m-a ajuns la curățenie, mami? Da. Mulțumesc. Ii. Este 12, iar eu, să zicem că de-abia am terminat camera asta. Adică am aspirat în locuri pe unde nu poate să intre robotul, am șters praful și, mă rog, am și aranjat cât de cât. Nu cât de cât, am aranjat. Pe aici, așa, și mă rog, ăla o să-i dau drumul, dar după ce termin peste tot. O să-l pun și pe el să facă pe aici. Și acum am intrat în dormitor, dar tot ce am făcut a fost să strâng canapeaua. Nu știu, cred că o să culc pe el așa la prânz, cum e. Și pe aici, mă rog, decât aici jos este semi-dezastru, adică o să dau tot jos, să șterg, sus nu mă ating. Sus nu mă ating decât jos și pe acolo să fac un pic ordine, mă rog, asta pe acolo, pe sus. Și să zicem că e terminat gen aici. Cum ziceam, Ela e acolo, se uită la televizor, ca să pot și eu să fac asta. Venise mai devreme să mă ajute. Eu încercam să scol lingeria și ea să pusese în pat. Și am zis, mami, ajută-mă la desene, te rog. Da. Cu fundiță. Cel cu altă fundiță. Cel e cu fundiță. Vezi? Cel e cu fundiță. Da, mami, văd, ai făcut o fundiță foarte frumoasă. Da. Vezi? Uite aici toate operele tale de artă. Vezi? Pincăm. Vezi? Văd. Asta e linie ca să mergem pe la pădure să mâncăm niște mâini. Ce să mâncăm? Am să mâncăm niște cartofi cârnați, dar nu cârnați. Doar cartofi. Serios? Da. Ți-a plăcut la pădure acolo? Da? Unde ai mâncat tu cartofiori și cârnați? Dar nu cârnați. Și ce ai mai păpat? Ciorbică? Nu. Cred că am mers dreaptă. Ai mers drept? Nu, am mers dreptate. Pe trepte? Da. Ah, da, mami, ai mers pe trepte, da. Știi. Vrei să mai mergem? Da, pe drepte așa. Du-te și spune lui tati. Nu. Că tu-l convingi mai ușor. Păi pentru că trebuie să mergem pe curtătură. Pe scurtătură mergem? Nu, ca prinde lumini, știi? Aprinde lumini, ok. Deci copilul meu cred că are o hartă acolo, desenată. Vezi? Asta e lumină, vezi? Am văzut, într-adevăr, da. Da, și o să faci picioarele colinii. Și faci aulită. Da? Da, și picioarele urlite cu linii. Deci îmi vine Vrei să să o fac curtătură? pro de tot. Da, mami, fă scurtătură, fă scurtătură. Curtătură A. Da, vezi? Curtătura A. Hai să fac curtătura. Uite, na, curtătura. Scurtătura A? Da, Ah, ok. Fă și scurtătura B. curtătura B. Na, curtătura B. Oho, aia clar nu e o scurtătură, dar e bine, mama. Bravo. Mă duc să fac și în living acum. Nu, că cilinga nu e bună. Ce nu e bună? Cilinga. Seringa? Mami, am zis că mă duc să fac curat în living. Nu. Să fac și bani. Nu fă curat. Da, vrei să nu fac curat? Vrei să scrii să nu faci curat? Ba da, mami, trebuie să fac curat. Nu faci curat. Vezi, acolo scrie... Acolo așa scrie că eu nu trebuie să fac curat? Nu, Și cine să facă curat, tati? nu, mama, i-am pus.
Mama e să facă curat? Da. Mama e să facă curat. Na, mama e să facă curat. Living. Living. Și ne râs. Nu e de râs asta. Va crede, mă, este cât se poate de râs. Nu, mami, nu e așa frumos. Că se supără tataie de la țară. Se supără tataie de la țară dacă râdem că vine mama e să facă curat în living? Că mama îi face curat în living. Mai omorât. Vrei să scriu ca să... Îi spunem lui mamaie, da? Să mai vine pe la noi să facă curat în living, da? Dar până vine mamaie, mă duc să fac eu, da? Nu. Ba da, mami, trebuie. Ba nu. Vezi? Ba da. Asta e ba nu. Tu du-te să fac cu tati, că tati e la bucătărie și și-a pus să mănânce. Mănânci și tu? Păi uite, trebuie să mergem pe acolo, în curățătule. Bine, o să mergem pe acolo, scurtătură. Hai. Să fii. Ia crionul, te rog. Te rog frumos, du-te și pune-l tu înapoi în pahar. Acolo? Care pahar vrei tu? Bravo. Mulțumesc. Aici e suficient. Vreau să fac și băile. Casa Anei. Unde? Asta. Acolo? Da, ok. Asta o să-l strâng. Și o să-l pun că nu stau eu acum să fac tablouri, chestii, n-am rame și nu vreau să mai țin aici. Îl strâng, îl pun în cutie și îl duc în balcon și ce mai am pe acolo. Ca să pot să șterg și eu să aranjez cât de cât. S-a dus Dragoș la somn cu Ela. Ăsta a muncit până acum în partea cealaltă și acum pe aici. Iar eu trebuie să văd ce fac cu astea de pe aici. Da. Și am zis dacă tot am mai lisit și chestii, să parfumez și puțin pe aici. După care intenționez să fac o baie, mamă, ceva, de 5 ore baie, ca un cadou. Deși ci că n-ar trebui dacă ești pe stop, nu? Mă mai gândesc să scad baia la numărul 2 ore. Sunt aici în plin proces de călcare și am găsit un documentar, serial, ceva despre România pe Netflix. Cum te numești? Flavors of Romania. Și asta e primul episod. Oare ia să vedem, are la audio? Are audio și în română. Hai să lăsăm în română. Asta e română? Și ca audio română original. Dar de fapt e engleză. Interesant. Face mâncare, mami. Da, iubirea mea, da. Cum spuneam eu aici, călc. Mai am o grasă. Acum e 8:20 și vreau să-i bag pe ăla la baie. Să fac o băiță de-aia bună și frumoasă și cu spumițe și cu chestii. Da, mami? Da? O să fie 2 girafe în apă. O să fiți 2 girafe în apă? Da, mami. Da, mami, ai dreptate. Da, ne vedem mâine. 7:20 în momentul acesta. Eu tras de la 6, am citit și eu puțin. Și zic puțin pentru că după aia a venit Tela și n-am putut să mai citesc și am mai stat puțin de vorbă. Și zici ce plănuim să facem și noi astăzi.
Și cred că, în primul și în primul rând, trebuie să scoatem imprimanta. Imprimanta mea nu mai merge de foarte mult timp, în ideea în care, mă rog, n-are tuș. Eu am cumpărat tuș din Flanco și în momentul când l-am pus, zicea că nu-l recunoaște, că e fake sau ceva de genul și n-a vrut să mai meargă. Și de fiecare dată când aveam nevoie de un document, ceva așa, puneam pe Dragoș să printeze pe unde putea. Și acum, dacă vreau să fac diferite chestii cu el, o să am nevoie să printez cât mai multe lucruri. Și am zis să vedem dacă pot să fac să meargă. Nu știu. Așa că ar trebui să fie pe șifonier pe undeva. Mă gândesc. Da. Și să văd ce nații de tuș îi trebuie. Da. Și să mi facă Dragoș aici la calculator, mă rog, să-i facă legături de alea, dar alea de trebuie să facă el. Așa. Dar o să mergem... Unde vrei să mergi pe undeva astăzi? Pe la un munte lung. Mamă, munte lung. Am plecat la drum, gata. O să mergem în Afi. Sunt albă. Să căutăm pe acolo Sunt albă. tuș. A plecat Dragoș primul de la semafor. Și așa, gata. Și am spus lui Ela că mergem în mall și era iubi, mergem în mall, yay! Pentru că este 9:30 de-abia și noi acum am zis, lui Dragota, știi că nu e deschis? Este parcarea goală. N-am văzut-o niciodată în halul ăsta de goală. Parcarea oa din petele. Da, el a zis, ce este aici, o peșteră? Da, deci este ceva, adică trebuia reținută în filmare așa, pentru că nu cred că o să mai vedem vreodată, poate doar dacă mai venim pe la înainte de deschiderea magazinelor. Dar mergem să ne luăm o cafea, sau mă rog eu să-mi iau o cafea. Ușa nu e deschis. Un ceai. Tu vrei un ceai? Bine, mama, îți iau și ție un ceai. Va fi bun, miam, miam, miam. Am luat tușurile. Mama, am dat 140 de lei pe 2 tușuri. Bine, adevărul e că când am luat ultima dată era aproape în jur de 50 de lei, adică poți să zici că e diferență foarte mare. Dar ce vreau să spun este că ne-a sunat mama că ea este la noi. Ce faceți? Așa, stăți acasă. Am văzut o mașină frumoasă. A adus și niște fructuțe. Mamă, cât apar. Mere, pere, struguri, cârnați. Și noi am mai luat și niște pâine la Mega. Că pâinea de dimineață care o aveam în casă era mucegăită. Imagina mea de la țara aia roșie? Nu, e a mea asta. Asta e a ta? Și astea sunt. Nu e motocicletă? M-am pus în fața calculatorului și nu cred că mai plec pentru foarte multe ore de aici. O să și editez. O să editez clipul ăsta, cu mesele. Și ce mai vreau să fac, că tot vine Vlogtoberul, să fac și un intro pentru perioada asta. Și vreau să fac și agenda,
să o pregătesc. Vreau să scot cât mai multe chestii. Mi-am făcut un folder cu chestii de printat pentru Ela. Ne-am și jucat în chestia asta este a mea, așa, ăsta este al ei. Și am mai făcut aici niște mere. Eluț, așa. A durat ceva până a mers imprimanta, dar a mers. Așa că cred că 2 ore. Hai, să nu exagerez 2 ore, hai o oră. O oră tot a durat să-i dăm de cap. Și cam asta o să fac. Acum este 2. În ideea în care zic, o să-mi ia destul de mult să editez și cumva de mâine cam o să intre un clip pe zi, pentru că nu o să fie luni mesele, marți o să fie ăsta sau empties, deci marți, miercuri și joi vine întâi, deci că nu vreau să pun empties în vlogtober pentru că ar lua o zi întreagă și știu că nu va conveni, așa că o să încerc să filmez mâine, poimine pe acela. Da, și sincer să fiu, mă doare spatele, deci mă doare spatele, am vrut să spăl vasele acum, am trecut, să zic, de jumătate, adică am strâns prin bucătărie, dar a mai rămas un cuptorul ăla de spălat și o casoletă, dar nu mai pot să stau în picioare. De obicei când stau mult și calc, acolo așa, după aia nu, și chiar mă doare. Clipul ăsta o să fie lung iar, pare rău, dar mă rog, eu o să editez cât pot la el, o să tai ce pot cât pot. Așa că vă mulțumesc pentru vizionare, că ați fost alături de noi. Vă doresc o zi frumoasă și ne vedem mâine. Ciao!